Aș vrea să zicem din toată inima noastră ca binecuvântat, slăvit și lăudat să fie Domnul nostru cel Ceresc, Domnul Iisus, Tatăl și Duhul Sfânt în veci de veci. Amin. Aș vrea să dau un îndemn de rugăciune pentru rugăciunea de mărturisire înaintea Domnului și ca text mă voi folosi din 1-a epistolă a lui Ioan, capitolul 1, începând cu versetul 6-5. Aici cuvântul Domnului spune că vestea pe care am auzit-o de la El, de la Domnul Iisus Hristos și pe care vă propovăduim, este că Dumnezeu e lumină și în El nu este întuneric. Ioan vrea să ne atragă atenția că esența lui Dumnezeu, ceea ce este Dumnezeu, este lumină. Și nu este deloc întuneric. Și zice cu alte cuvinte, cum lumina nu se poate uni cu întunericul, tot așa, sfințenia lui Dumnezeu, neprihănirea Lui absolută, nu se poate uni cu niciun fel de păcat sau un lucru păcătos. Și zice, dacă zicem, noi putem să zicem că avem părtășie cu El și umblăm în întuneric, mințim și nu trăim adevărul. Doresc ca în dimineața aceasta părtășia noastră cu Tatăl Ceresc să fie deplină, să fie absolută. Amin? Dar ca părtășia noastră cu El să fie deplină în dimineața aceasta, trebuie nici cel mai mic păcat să nu existe în viața noastră. Într-una din zile, Spurgeon mergea cu un diacon din biserică și în timp ce traversa drumul, s-a oprit Spurgeon în mijlocul drumului, diaconul s-a dus în partea alaltă și când a ajuns la el, întreabă, ce s-a întâmplat, de ce te-ai oprit în mijlocul drumului? Am avut impresia că tu te rogi. Și Spurgeon zice, da, într-adevăr mă rugam. Dar de ce te rugai în mijlocul drumului și n-ai putut să o aștept până pe trotuar? Zicea Spurgeon, s-a interpus un nor între mine și Dumnezeu, ceva întunecat, un gând, o faptă poate să întunece relația noastră cu Dumnezeu. Și că acolo m-am oprit și m-am rugat și mi-am cerut iertare și apoi am traversat strada. Noi așa ar trebui să fim. Orice lucru, orice nor care se interpune între noi și Dumnezeul nostru, trebuie mărturisit. Că dacă nu mărturisim, umblăm în întuneric și nu umblăm în lumină. Și zic, Domnul să ne ajute să umblăm în lumină tot timpul. Și dacă umblăm în lumină, avem părtășie cu Dumnezeu și putem să avem părtășie extraordinară, deosebită în biserica Domnului, slăvit să fie Domnul. Lumina lui Dumnezeu ne ajută în dimineața aceasta să ne vedem dacă e ceva de mărturisit înaintea Domnului. Dacă a mai rămas ceva, o umbră, o pată, în viața noastră care trebuie mărturisită și avem șansa la această rugăciune să zicem, Doamne, sfințește-mă de plin în dimineața aceasta, curățește-mă de plin, vreau să am părtășie cu Tine prin rugăciune. Știți, majoritatea dintre noi avem telefoane și ajungem în anumite zone unde nu mai avem contact, nu mai avem semnal și am vrea să vorbim la telefon și nu putem. Tot așa spiritual, semnalul nostru cu Dumnezeu se rupe în momentul când facem, înfăptuim un păcat, gândim un păcat, facem o faptă rea. Și ca semnalul nostru cu Dumnezeu să fie reabilitat, trebuie, zic din nou, să ne mărturisim înaintea Domnului. Pentru că sunt două lucruri importante. În primul rând, noi am vrea să avem o relație cu Dumnezeu. Dar ca Dumnezeu să-și facă partea Lui, să ne ierte, să ne curățească, să ne sfințească, noi trebuie să mărturisim totul înaintea Domnului. Și zic în dimineața aceasta, Domnul să ne ajute să nu mai fie nimic care să mărturisim. Că aici zicea cuvântul Domnului, dacă zicem că umblăm în lumină, și eu cred că căutăm și vrem să umblăm în lumină, dar dacă ai vedea pe cineva că vrea să aibă relație cu Dumnezeu și el face păcate grosolane, minte, înjură și face tot felul de lucruri. Ar zice, telefonul meu nu funcționează bine, dar momentul când el minte, este ca și cum el pune telefonul aici, ia ciocanul și îi dă una cu ciocanul la telefon și zice, n-am relație cu Dumnezeu. N-ai cum să ai relație cu Dumnezeu, că umbli în întuneric când tu mințești, umbli în întuneric când tu faci fapte rele, umbli în întuneric când tu te cerți, umbli în întuneric când tu bârfești, umbli în întuneric când tu cârtești înaintea Domnului și zici, de ce mie, Doamne, și nu la altul? De aceea, în dimineața aceasta, aveam șansa aceasta, Doamne, vreau să umblu în continuare în lumină. Dă la o parte orice nor din viața mea.
Zice mai departe cuvântul Domnului, versetul 7, și sângele lui Iisus Hristos ne curăță de orice păcat. Nu există un păcat să nu poată fi curățat. Asta e o veste extraordinară, slăvit să fie Domnul! Dar și dacă zicem că nu avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Pentru că nimeni din noi nu este desăvârșit. Nimeni din noi nu poate să se bată cu pumnul în piept să zică, frate, eu am ajuns undeva unde tu n-ai ajuns niciodată. Niciodată. Dar zice, dar dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept să ne ierte păcatele, să ne curețe de orice nelegiuire. Ce înseamnă credincios? Adică Dumnezeu, dacă a dat o făgăduință, dacă a zis, El așa face. Poate că mie mi s-a întâmplat și am zis la copilul meu, vezi că mâine te duc acolo și nu l-am dus. Și n-am fost nici credincios, nici drept și am greșit înaintea Domnului. Dar Dumnezeu nu. În momentul când tu ai mărturisit, El este credincios și drept ca să te ierte și să te curețe de orice nelegiuire. Capitolul 2 cu 1 spune, copilașilor vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor. Nu zice, avem la Dumnezeu, avem la Tatăl. Avem un Dumnezeu personal. Pe Iisus Hristos cel neprăniți și El este jertfa noastră de ispășire. El este, Iisus Hristos în primul rând este mijlocitor, este avocatul nostru înaintea lui Dumnezeu, mijlocește pentru noi, ne apără, pentru că știe că n-am ajuns în desăvârșire. Vom fi desăvârșiți atunci când se va arăta El. De aceea aș vrea ca în această rugăciune să ne cercetăm înaintea Domnului. Doamne, eu am căutat săptămâna aceasta să trăiesc curat înaintea Ta. Când a fost un lucru pe care l-am făcut, mi-am cerut pe loc iertare, dar dacă mai este ceva și dacă Duhul Domnului ne aduce aminte de orice nor de păcat, să fii mărturisit ca părtășia să fie de plină dimineața aceasta cu Dumnezeu Tatăl, cu Fiul, cu Duhul Sfânt și cu frații. Amin. Să ne plecăm pe genunchi să facem această rugăciune.